Ce tare. Am și băiatul pe Facebook în 2 secunde. La plimbare cu casele. Uite ce... Band, fii atent, ai scenă pentru formații. Nu, stai așa, mai facem. Uite ce volan are. Nice! Ain't seen nothing like that before. Uite ce motor are în spate de barcă. Asta și eu. Ia uite cum stau pești în apă. Fucking shit. Ia să vedem dacă se sperie. Bă, dar ce mari sunt. Și a trecut și barca. A trecut și barca. A plecat? Și nu s-o sperie. Trebuie să aducem. Trebuie să cumpărăm un... Hai la locul. Foade, super.